tuturor și bine ați venit la un episod de Stumble Guys. Dacă n-ați știut, sunt hacker. Toate skin-urile, mai ceva ca nociva nu fac. Doar la islam, poate n-am colane, dar am toate modurile, toate planșele, tot ce vreau am eu. Că știu să iei pe serverele. Am și bănuți infiniți. Dacă putem și schimba jocul. Nu pot să dau că am prea multe skin-uri, că am mai un joc și nu se poate da. Că trebuie să-mi schimb asta. Acum trebuie să fac că nu mai știu ca să fac. Aici. Acum o să jucăm o rundă să vedeți ce trebuie să-mi folosesc uitați-vă ce mai ceva ca un ceva nu hacker. Nu știu ce are. Imediat folosim multe hackurile ca niște hackuri care nu intră în sistem și nu tot timpul mă lasă uneori dacă o fac așa de multe ori. Dar de ce nu mai merge? Deci nu bag în tură. What? Asta e pe normal. Ce puteți să ai ușor cu hackurile mele? Adică nu pot să... Uitați-vă cum o calific. Care e Uitați-vă de digitalistă, dar nu pot. Ăștia au stilele lor, numai că le dau viteză și
alea pe care nu știu că pot și nu știu să le folosesc. Pentru că eu și la pământ de numai cu boții, ca să câștig lucruri. Pentru că așa este frumos! Wow! Trebuie să vorbesc puțin ca să mai după și cu Luca, Cica, mai trebuie să se califice și următoarea rundă. Uitați-vă, bă, ce frumos, hai luăm papiciuro. O să fii șoară. Eu le dau fugiților, ca să fie și ei. What? Eu le dau fugitul meu lor, ca să aibă dor de lor, morbor și cu color. Plânăm. Aș vrea fi un spiritus. Pentru că dacă vreau pot să-i fac cum vreau. Deci pot să-i fac așa de... Nu vreau acum prost. Așa. Hai la un papiciuro. Cred că câștig runda asta, că nu se mai califică nimeni. M-am calificat eu singurul. Am luat din prima tură. Ce, mă? Bă, am luat win din prima tură, bă. Să-i dă capul meu. Vă dați seama, aș mai făcut asta vreodată voi. Bă, să luați din prima tură. Patruzeci, 50, 60. What earth Ready? Go play. What the play is now the card. Am 3 wineri și mă joc de 4 zile sau 3. Eu mi-am de plai. Este mai ușor, papa. Uite-vă. Să revin acolo de ce.
scrieți în comentarii cum se spune Rachelm e prost. Rachelm, ăsta e istoric, ăsta e mulți aflate. Nu știu că Rachelm e prost. Scrieți acolo în comentarii și dați un subscriber. Vă rog eu frumos să dați subscribe. Vă roagă Georgiții. Vă roagă șniții. Acolo șniții mă dă ăla put la loc. E scrofa și portul. Vă roagă Mașa și Ursul. Nu știați? Pe locul nostru. Hai, vă roagă Mașa și Ursul. Hai, eu. Bă, măs. Uai, ce mi-a făcut. Rachelm. Unde este filmul? M-am calificat. Vedeți să iau destinat la Valeriu. Iau uite. Știți roata aia, noroc? Scuzați reclamele. Când o să Cu de la fie reclame, Superspin? nu o să vorbesc. Eu bag în fiecare zi. Hai să vedem cine Să știți că când e reclame, eu nu o să vorbesc, că o să vă spun. câștigă mai Bun. Să trecem la treabă. Alegeți voi jocul. Mai vreți Stumble Guys sau nu? Cred că Stumble Guys. O să ne jucăm și un pic de Brawl Stars. Brawl Stars. Da. Brawl Stars. Oh. Stai, nu fugi, dacă fugi tu te opri. Ai povești, multe povești de adormit copii. Brawl Stars. We can do this! See ya! Edgar. So awesome. This is so lame. Lol. This is so lame. This is so lame. I'm stoked.
Recipe for destruction. Time for the experiment! Ew! Wow, you are so awesome. Guai da Can't believe I have bun, to do this. Back on the grind. Leave me alone. So unfair. Back on the grind. Cheater! Don't be salty. So lame. Bine, match over! Don't look at me. You can't make me.
Got spooked. Ha! You got spooked. Doamne, am fost prea concentrat și n-am vorbit de aia. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Hashtag I'm so gonna win everything. I'm frightened we almost have it all. Hashtag I'm I'm only here for the trophies. I'm a zombie. I'm totally not getting a friendship bracelet. I'm only here for the trophies. I'm Bridge Detox. Totally not getting a friendship bracelet. Nu ne bate, bă! A murit. Dar nu cred că mai joc minigame-ul ăsta. I'm so overpowered. About this.
Awfully sorry. Uitați-vă ce-am tomat. Alt joc. O să ne jucăm un joc mult mai tare ca și un joc care l-am eu cu bani. Țep. Ultimul e Roblox. Am câteva jocuri cu bani și unul dintre ele este Roblox. E singurul joc. Și pe ăsta modul normal. Settings. Epa. Robux. Tu. Nu. De ce nu merge? O să mă joc. Sau hai să mai facem un joc de la cu hack-uri. Ca și ce joc îmi place mie mult? FIFA Mobile. Ok, dezinstalează. Ok, intrăm pe... Tot știu. Happy Mode. Frumos. Dar așteptați aici puțin, că mă duc să la baie. Scuzați-mă. Așteptați puțin că vin de la baie imediat. Hello și m-am și întors. Ce voiam eu să instalez? Am uitat. FIFA Mobile. Oare de ce nu merge? Hai, stau că este link-ul. Stai, ca să-mi instalez eu Sling Kong. Dezactiv. Așa că uitați-vă ce să fac. Happy Mode. Urcă aici să scriu. Rog să scriu. Am găsit aici Sling Kong.
îi dau la King Kong, descarcă, continuă. Mi se descarcă King Kong-ul frumos, nu pauză. King Kong este un joc normal, mie mi-l place unul, poți să te joci, ai skin-uri, de Lego Ninjago, Vector, Full Mod, Skinner, Happy Lamb, King Kong Mod Pod 0, 1, 2. Wow, de ce să facă? YouTube, ce? Uitați-vă, jocul ăsta de sus nu e real, să știți. Este un fake. 90, 93, 95, 97, instalat. Instalat. În curs de instalare King Kong. În curs de instalare. Wow. Happy Mode își face treaba. Aplicația instalată de Skinet King Kong. Permiteți. Da, Care? am mâncat deja. Ce? Mi-a dat tata. O spus mama să vii. Dar am mâncat deja, nu mai mi-e foame. Ce ai mâncat? Pâine cu un și cu pateu. Serios? Da, Mă mințești? nu te mint. Unde ești? Sus, Unde? în cameră la tine. Serios? Știu că vii. Dar pe bune, dar... George, mama a făcut de mâncare. Ce? Lipie. Ița. Vrei? Bine. Bine. Haide, o să stau puțin, că trebuie să mănânc. Da, asta și voi puțin. Ok. Și mâine dacă le-am la postam, Wanna fight. She really like. I be wanna fight. She be feel a kite. Uite, vezi farfuria. Nu stai cu... Nu capul ăsta. Tunce ce morțea. Alea mai pește să vede, nu uita. Putin, nu uita. Ucraina nu-i a ta. Bine? Îmi trebuie 4, gata. Serios. Mulțumesc. Da. Mă glumești. Deschideți. Mă glumești. King Kong! King Kong? Ne uităm la ceva? Nu, eu vorbesc. O, stai puțin. Lasă-mă tare. Ce are, mă? Stați puțin, pauză, la revedere, revenim imediat. Bine, am pornit din nou.
Scuzați-mă, bine, la voi n-a fost nimic. Dar la mine a fost. Eu va trebui să mănânc și mă jucam Sling Kong. Un joc care este cu adevărat impresionant. Dacă întrebați de ce am așa mulți bani că normal știți voi că eu sunt hacker. Vă știți doar că eu sunt hacker. Cine nu știe că George de mâini hacker? Să nu spun, nu, e real. Probabil că voi nu știți numele meu real. Voi știți doar că mă cheamă Hacker. Hacker 666. Atâta știți voi despre mine. Mi-a pus un nume de cod. 12x3, 12x3, 12x3. Nu. Tup, en een oogje is niet. En een oogje is niet. Dacă nu o să vorbesc pe parcurs, nu contează dacă nu vorbesc. Că eu mă concentrez. Uite-ți ce bun e așa. Ce bun, mamă. Oi. Oi. Bu. Da, dacă nu știi de ce am nevoie de cadouașe de alea cele mai bune. Cadouașul mult iubit. Cadouașul țic, bic, mic. Is drinking. Happy birthday to you. Happy birthday to you. 2 secunde numai să așteptați. Uitați că am făcut și rimă. Stați numai 2 secunde să așteptați. Ce frumoasă rimă. Panda prost. Dacă i-aș pune numele Panda prost. I'm drinking it for you like happy birthday to you. Happy birthday to me. Shumi, mă. Shumi. Cine știe pe Shumi? I want to drink it for you like happy birthday to you. I want to drink it for you. Happy birthday. Poate mă încân, sunt amintire ta. Poate mă însufletă. Taci! O să ne jucăm alt joc acum, cum ar fi... Ce joc îmi place? Sling Kong, bag aici. Pune pe Sling Kong. My fishing world. Bun. How's
Hai să vedem cum e acum jocul. Jocul nu știu cum o să arate, dar cred că o să fie fain. Ai... Dar ar fi fain. De ce mă învață? Yoi. I want to drink him. What? Oare ce să ne cumpărăm noi? Da. Uite că nu avem nimic, o să-l dezinstalăm. O să-l dezinstalăm și ne instalăm direct. Happy Mod Sling Kong. Noi nu ne instalăm acum Sling Kong, ci Hostess. Hostess. Dar tu ai glonțe în cuvinte. Ai George glonțe în cuvinte. Continuă descărcarea. Tu ai gloanțe în cuvinte, ce mă doare sufletul când te văd cât de proastă ești tu. Tu ești proastă, tu. Și doar tu. Doar tu. Angry Nike. Nu antelele, cum mi-au futut zilele. Aș vrea să fiu des amigos. De astăzi suntem dos amigos. Aram zam zam, aram zam zam. Nu vreau cremă. Serios, de ce? Aram zam zam, aram zam zam, guli ram zam zam. Aram zum zum, guli ram zam zam. Arupi, zuli ram zum zum. Zuzi, arupi, zuli ram zum zum. Aram zam zam, guli ram zam zam, aram zam zam, guli ram zam zam. Adapi, adupi, guli ram zam zam, adupi, guli ram zam zam. Aram zam zam, guli ram zam zam, aram zam zam, guli ram zam zam. Adapi, arupi, guli ram zam zam. Te-aș fi vrut pentru totdeauna. Că dacă totdeauna ar fi existat. Iar dacă totdeauna ar fi existat o băbată cu toba bate ochii tată într-un sfat român, cu arme și cu gre de un sfat român. Fie peste tot. Da, ce casă mea era vă. Ura! Ura! Fie peste tot. Galbenă cu tuie. Galbenă gutuie cu capul de miran. Hai dă gălița mea cu capul de miran. Și capul mâncă șoareci și pula mâncă iată. Ura, drăguța mea, și pula la geam. Și geamul la gigeață, și geamul la gigeață. Ura, drăguța mea, și geamul la gigeață. Și geada gița gețe, și geagea gița gețe.
Gia, gia, ziza, ghețe. Gunoiul la salubri. Gunoiul la salubri, rumița mea, gunoiul la salubri, salubri la bani, salubri la bancă, ura drăguța mea, salubri la bancă și banca la Banii în bancă. banii în bancă, ura drăguța mea, banii în bancă, Banca în banca în Bihor, banca în Bihor, ura drăguța mea și banca în oraș, orașul în județ, orașul în județ, ura drăguța mea, orașul în județ, județul în țară, județul în țară, ura drăguța mea, județul în țară, țara în continent, țara în continent, ura drăguța mea și țara în continent, continentul în Pe glob. Continentul pe glob. ura drăguța mea, continentul pe glob, globul, În sistem solar glob. în sistemul solar, ura drăguța mea și globul în sistemul solar, Sistemul solar în univers. sistemul solar în univers, ura drăguța mea, sistemul solar în univers, Universul în galaxie. universul în galaxie, ura drăguța mea, universul în galaxie, galaxia în pulă, ura drăguța mea, galaxia în pulă și pula în pizdă și pula Te-ai în înregistrat? Te pizdă. înregistrezi? Da. Mama, te-a auzit tot. Ce faci? Zi mai tare, nu te-am auzit. Ce? Zi foarte tare, cam așa cum zic eu. Eu mă joc. Padaria. Ce să-l putnam. Ai patobi, Lutvil. Hai să-l putnam. Să-l putnam. Ce nume ciudat, să-l putnam. Ce nu cheamă să-l putnam? Unciu, ce nume Unciu? Măcar e nume Unciu. Unciu meu, unciu tău, fraz nebun de trelelou. I see and wonder in a power in a pony night. I know one fight in confidence. Tit and hope inside. Tu. Hope inside. Boop. Tit and hope inside. Tu. Că voi sunteți români, că noi suntem maghiari.
Tu, and audience. Just fac un mini break. Duș. Ce duș, mă? Știu măcar mine la cadă direct. Cadă.
Cât ai la 100? Da. Mi trebuie! Nu! Ai valutat! Mi trebuie, du-te tu și mi le aduci. Serios. Dar ți greu să te ridici? Nici cum Du-te. ai făcut ăsta, vezi? Ce poți face la loc? Nu fă. Îl faci? Da, Nu fă. dă-mi. Cum s-a făcut? Nu știu, că n-ai făcut, dar m-am văzut. Eu nu l-am făcut așa, tu l-ai scos. L-ai tras. Păi da. L-am făcut. Da. E bine sau l-am băgat la loc? Ești prost, mă? De ce să fac? Să pui la loc. Să-l îndrepți. Așa, lasă. C. Cat. Pișe. Mâncă. Să-l putem. Tipo si pero ella ni la sentone. Hace tiempo cierto.
12 mai am, 12. Da, și unul mai slăbuț. Da, să selectează. Eu nu mă suna, că nu îi dau lui. Băi, eu ți-i dau, dar, no, ce și zic, astăzi mă suna. Dar unul e slăbuț în ăsta, să selectează ei, mă. Nu, dar n-aș știu de eu, nu, astăzi mă suna. Deci unul e cam slăbit, unul e, no. Dar știu, nu. M-am memorit două pucele faine, mă. Două pucele faine o pierit. Dar nu, că este de unghie, este, nu-i problemă. Cred că jumii jumătate au fost, dar trei pucele mi-au murit. Sau patru, nu mai știu. Patru pucele murit. Nu mai știu exact, am încă pe ultimii nu i-am putut vedea așa bine. Au finit unul după altul. Da? Da, e da. Deci normal știi... Bă, știi cum ar fi fain? Bă, știi cum ar fi fain? Unul din ăsta la 150 de kg cu un bazn amestecat, doi... Bă, zic că ar fi fain combinat unul din ăsta cu unul din ăla amestecat. Da, deci ar fi combinat doi porți. Nu, zic doi porți. Așa cum e ăsta de carne, când ia-ți amândoi și amestecat, zic eu. Foarte, foarte fain. Am avut un soare, am 50 de litri de uscat. Bun, dar am dus aproape 20 de kg la Irimis și l-a făcut el acolo. Am ce știu eu ce chefuri și ce mai lui pe acolo. Nu. Am dus un binou, da. Deci, tot a fost în grafic. Nu băga până pe la... Bine, pa.
George, Da. hai la prescurică. De unde? Mă auzi? De unde? La biserică, hai. Cine a dus-o? Ce? Cine a dus-o? Unii, hai că ne mănânc eu.